am revenit. Dar ce avem noi aici? După atâtea colinde și prăjituri și ce am mai avut, am zis să... Las că am înghesuit pe Mircea. Da. Puțin așa. Petelor, vă rog, totuși ai lăsat puțin aer omului, că nu o să ne mai poți să ne prezintă. Mircea, bine ai venit la noi. Nu am găsit. De multă vreme nu te-am văzut. Zine, ce ai mai făcut între timp? Eu știu că tu te uiți dimineața la noi, ești o fată. Da, mă uit dimineața la voi pentru că mă trezesc dimineața pentru muncă. Dar în schimb, în afară de muncă, nimic altceva. Chiar doar la muncă și atât. Hai să te întreb, cum merge treaba, respectiv știi că e perioada asta în care, na, hai, unii țin, unii nu țin post, dar totuși, se cere încă pizza. Da, se cere. Se cere și cea de post. De post? Se cere și de post, da. Și chiar avem cea de post și merge destul de bine. Tu aveai o rețetă deosebită care, nu știu, în rest n-am prea văzut-o, o pizza specială care... Poți să zici cea cu salată verde. Cea cu salată verde. Dar bine, nu este de post pentru că are salamă, are șuncă. Da, bine, la un moment dat poți să faci și fără, dacă. Da, am făcut chiar cu câteva zile cineva, n-a vrut carne, a vrut legume, dar a vrut să fie chiar specială cu salată și roșii și castraveți, cum avem noi în meniu. Nici te-aș întreba așa, tu ai călătorit foarte mult și îți place, ești un adevărat globetrotter, mergi peste tot, prin toată Europa. Nu chiar așa, dar cam așa. Puțin modest. Unde mergi acum de sărbători? Anul ăsta este loco sau? Deci, spre surprindere voastră, cred că nu mă voi duce niciunde. Ai promis? Anul ăsta stau acasă. Dar pe unde ai călătorit tu prin drumețiile tare? Ai observat dacă... La restul popoarelor, să zicem așa, sărbătorile înseamnă același lucru, pentru că pentru noi o tradiție, eu spun din Germania, sunt sigur că ai văzut și tu în Elveția, Austria, și unde ai fost. Și în Germania. Și în Germania ai fost, că și acolo ai stat. Ai văzut, nu e chiar așa ca la noi. Adică acolo e o chestie, într-adevăr, totul e împodobit, totul e frumos. Se fac niște cumpărături la niște reduceri care nu da, sunt, chiar, care chiar sunt reduceri absolut, și da. Merită să aștepți da, perioada absolut. De sărbători că îți iei tot ce trebuie la cele mai bune prețuri. Da. Însă partea asta cu mâncatul nu e foarte dezvoltată ca la noi, cu tăiatul porcului. Nu, nici într-un caz așa ceva, dar și e sărbători. Să știi că la restaurant unde munceam chiar aveam mese festive. Mai ales cam de la începutul decembrie aveam firme care sărbătoreau Weihnachtsfest. Exact, Weihnachtsfest, dar nu au niște meniuri extraordinar de... Cu toate că meniul de Revelion este într-adevăr da, unul special. E, da, și bine, Revelionul e altfel. Ei, dar Revelionul la ei... Până la ora 1, 2, după ești care... Somn. În oraș e pustiu, nu găsești pe absolut nimeni. Deci la începe noi, la tete. Revelionul... Începe undeva la 9... Deci tot seara. 9, da. 9, deci fii atent, am fost în... Într-un an, la un Revelion în München, nu mai știu exact să spun anul, în Marienplatz. Plin! Deci nu puteai să arunci un bănuț, deci plin, șampanii, artificii, tot ce vrei. Pe la ora 1:30 strângeau ăia cu mătura. Da, așa este. Deci nu e ca la noi. Nu, suntem multă fire, suntem mai... Latini, ha? Mai latini, să zicem, da. Dar Mircea, referitor la preparatele culinare, astăzi ne-a adus două preparate deosebite. Bine, am avut două cu dedicație, una cu dedicație. Cu piceria mea, Edna, și una cu... CMVD. Alexandra, ți-ai dorit ceva, te rog frumos, dacă vrei să faci onorile, în sosul. Timp ce eu mai... Eu nu aș mănâncă puțin ca să... Tu ce vrei și cu sosul, dragă? Uite ce-i place, ai cu sosul. Da, ai cu sosul grecesc. Dă-i numai sos. Și acum, mi-a spus. Mă nebunește cu sosul grecesc, da. Dar... Bun, asta e așa o chestie, nu știu, poate îmi spui tu și mă lămurești. Eu n-am văzut dincolo pizza cu sos grecesc. Da, așa e că e o chestie românească. Pizza dincolo nu se pune cu sos. Deci nimeni nu o să pune. Păi sosul este singurul sos care se pune. Să zicem, sos care se pune. Tăitorul e acolo. Nu-i tăiată. Singurul sos care se pune este uleiul de măsăcă pe peroncino. Cine vrea mai iute. Cine vrea mai iute, da. Are sos. Bine, pizza aia se face, oricum are în compoziție sosul, că se pune absolut, pasta de tomate, da, sosul ăla e special. Da, nu suntem învățați cu sos, nu e o idee rea, nu pot să zic că eu... Dar românii de ce? Mai dați niște sos. Să fie mai bogată, să fie mai complexă, da. Bine, nu e un lucru rău, din punctul meu de vedere e ok. Acum... Da, bun, eu n-am nicio treabă, dar eu când aud sos grecesc, care ce are sosul grecesc, care până la urmă e un fel de tzatziki, nu chiar, da? Da, bine, nu e chiar tzatziki. Bine, sosul grecesc de acolo se trage. Că noi l-am modelat un pic și am zis sos grecesc. Ar putea să mă angajeze și pe mine, că mă pricep la pizza. Colegul. Uite, merge la noi, ce zici așa, acum ai vacanță până în 13 ianuarie. Da, dacă tot n-are om,
Bine, nu știe că am fost la noi la pizzerie și... El a fost, dar nu să... el nu m-a servit. Da. N-a fost să... Dați-mă să-l vezi pe colegul la ușă. Dar, apropo, cum fac marile vedete, uite cum mănâncă. Tu filmează-mă cum mănâncă ăștia pe mine că vorbesc aici. Ia, bag acolo, uite. Cum bagă cu două mâini. Cu două mâini. Pune pe flămânzii ăștia. Așa mă filmează, lasă că eu vorbesc cu Mircea. Să vadă lumea cât e bună pizza. Na, asta e de post. Prânzul și astăzi, amândoi. Asta e. Să găcesc mie de post. Na, scăpași pe tine. Mircea, preparatele, hai să spunem, tipice unei pizzerii, există anumite preparate speciale destinate acestei perioade sau nu neapărat? Nu, nu. Adică nu știu să fie preparate pentru, pentru iarnă sau pe sezon, să zicem. Nu, nu, cam aceeași. În de-a lungul carierei tale, ai pățit să se ceară, domnule, vreau 10 pizza pentru noaptea de Revelion, că fac chef cu pizza. Nu, nu, așa ceva nu, nu. Și dincolo sunt închise restaurantele unde lucrați și cam toate pizzeriile erau închise. Doar dacă făceau ei cumva angajați sau ceva. Dar în rest nu. Și nici nu. Tu cum, 24 ai, tu cum ai deschis? Eu în 24, în 25 am închis. Da? În 31 și în 1 am închis. Ai închis. Și în 26, program de duminică, de la 2 la ora 9. Și în 3 tot așa, de la 2 la 9. În general, care e cea mai încărcată perioada a zilei referitor la comenzile de pizza? Și aici tu poți să-mi spui deja... Nu, nu e regulă. Nu e regulă, dar tu deja știi din clienții pe care i-ai. Există perioada aia de amiază în care, să zici, da, cei care da, sunt... Da, există. Există. Depinde de zile. Nu e niciodată o zi ca cealaltă. Dar cam după ora 11 jumate, da, până în ora 2, de fluxul meu nu e mare un pic. Am înțeles. Da. Și după masă. De la 3 la 5. Unde pleci? Iarăși după aseară. Da. Crezi că, uite, eu de exemplu, serviciile astea le duc dorul unei pizza bune în diferite locații de vacanță, să zic așa, gen, nu știu, unde mergi la schi și nu prea și vrei să mănânci ceva repede. Până te pui la un restaurant, până îți comanzi, până nu știu ce, îți trece toată pofta. Da. Fiind ceva așa foarte... am văzut că în România nu se prea practică, poate îmi spui tu ce, sau poate în Deva, dar să știi că nici în alte locuri, nu se practică foarte frecvent pizza aia la fereastră, gata, făcută, în tavă, proaspătă totuși, da, nu da, sub, încălzită cu lampa, da, pe care da, treci și miroase la pizza, mă opresc și mi-au repede o felie de pizza. De ce crezi că... Eu zic că ar fi o rețetă de succes, nu, da? Nu, chiar nu știu de ce nu se practică. Dincolo ai văzut, da, foarte erau, multe erau, dincolo, bine, erau imbisurile care știi cum erau. Da. Dar bine, erau și cu cârnațul cel german și aveau lângă... Da, da, ai mai multe, ai și pizza. Da, erau și pizza. Da. Și anume, mai ales în seara, cum se merge la club, tinerii sunt... De exemplu, unde, vă dau un exemplu, la ora 11:30, 23:30, ora 0, tu care mergi la club și te ia foamea, ce faci, draga mea? În afară de, cum spune colegul, la fereastră, lângă gara. Atât, altceva nu mai ce. Nu există nimic. Aveam un prieten care lucra, nu știu cum îl chema, toată lumea zicea Samara. Samara de la Pescara, el era din Constanța, un macedon, care avea un imbiz din ăsta mic, dar chiar numai pizza strict. Servea în Schwabing, cel mai scump cartier din München. Și seara, acolo erau toate cluburile, discotecile, da. Făcea în fiecare seară, vindea, pe vremea erau mărci, vindea de 2000 de mărci într-o seară. Da, ok. Și o bucată de pizza era două mărci, adică 2000 de bucăți, așa, rapid, vreau să zic. Păi pe toți îi apucau foamea și tot trecea pe acolo. Și, cum să zic, el avea un cuptor din ăsta cu două etaje și erau bucăți mici, adică... Nu, era așa o pizza mare, gen pizza family, poate da, mai mare. Cum avem, tăiat, exact, la mine am văzut da, odată, chiar și modelul, tăiat pătrat. Da. Deci, felia e pătrată și îți încape exact pe un carton din ăsta care se servește, cartonul ăsta normal, îți încape exact pe el, știi? Și îți dă un șervețel și cu cartonul ăla. Și cum ții pizza așa pe carton, nu mă împingi cu degetul ăsta și vine mai în față. Deci e și o metodă ca să nu te ungi tot. Și se vindea foarte de-aia, spun că în marile orașe am văzut, am văzut și în Bruxelles, am văzut în marile orașe noaptea pe lângă cluburi și asta. Eu zic că sunt și la noi, nu știu, în orașele mari poate să... N-am fost tu, colegul care mi-a ciuclat pe la Timișoara. La mare. Da. Bun, la mare știu la că mare, nu, da, la mare nu, dar acolo e altceva. Dar zic așa, în orașele astea, tu mă care mergi la Cluj. Prea sunt.
Nu este. Nu, nu, așa-i? Shaorma. Bine, bă, nu vorbim de shaorma. Nu, chiar, chiar asta cu pizza. Nu. Și era o, era o chestie foarte, foarte interesantă de a spun că, mai ales că tu ai, tu ai modelul ăsta de pizza. Chiar da, o pizza family la mine nu este rotundă. E pătrată. E dreptunghiulară. Dreptunghiulară. Dreptunghiulară, da, dar poți să o dai. Bucățile sunt pătrate. Bucățile sunt, da, sunt pătrate. Și, cum să zic, așa și dă bine și, până la urmă, și făceai și calculul că ieșea, da, ieșea mai, mai rentabil. Da. E mult mai rentabil decât dacă ai... Da, tu potolești pofta. Și, până la urmă, că nu mănânci să te-a pus... Dar te ia foamea, e vremea care să buși ceva. Văd că lumea nu încearcă. Eu zic că e o rețetă de succes. Dacă ar deschide unul, bine, nu știu dacă e neapărat în Deva. Asta nu să zic. La Deva un pic ar fi traficul. Exact. Da, da, vezi că decât să mergi până în gară sau că te apucă foamea noaptea și nu ai unde să mergi să mănânci, eu zic că asta e din... Da, să ții deschis și seara, noaptea. Da, noaptea non-stop. Dacă este chiar rentabil. În Deva la Mircea, la Mircea, uite, eu l-aș întreba pe Mircea, nu știu dacă ar vrea să fac un experiment de genul, să anunțe, promovăm și noi în emisiune, să facem un fel de, nu-i zicem Black, că toată lumea e cu Black, buy Black Friday, buy Black, nu știu cum, să zicem noaptea porților Black deschite de la pizzeria Edna. Nu, să lase Mircea să stai într-o noapte. Am ceva idei pentru anul viitor. Mircea, să stai într-o noapte, venim și noi la tine. Noi să mâncăm. Să-l ajutăm, mă, vorba aia, să-l ajutăm. Și să facem o chestie de genul ăsta cu prezența. Un sampling unde, cu prezența și un sampling undeva cu două fețe frumoase pe care le ce avem. Un sampling undeva în centru. Și să te duci să-i surprinzi pe, chiar cu tăv din astea, că tu ai din astea termoizolante. Și să scoți o pizza în față la Reno sau ce pe aici pe în zonă, pur și simplu stai și poftiți, știi, cu, să vezi, să vezi cum sar, să faci o mică grămadă, se întâmplă o chestie. Cu siguranță. Dau niște idei, nu? Cu siguranță. Da. Am niște idei pentru anul viitor și sper să le pot să le pun în practică. Una dintre ele, eu vă spun în premieră, vreau să fac niște promoții pe cartiere. Am înțeles. Deci, cartierul Dacia sau Gojdu sau așa, într-o săptămână, cei care locuiesc în cartierul ăla o să aibă reducere, nu știu, 10-15%. Apropo, mi-a adus aminte de o chestie super tare. Nu știu dacă ați văzut cei care priveau Seinfeld-ul. Era în Seinfeld deodată, Elaine vrea să-și cumpere o mâncare de la un cartier chinezesc, dar care aveau promoție doar pe cartieră, ceea ce spui tu. Și îi trebuia un... cum să zic? Nu, îi trebuia o adresă. Că unde să fie cea, livrată. Deci... strada ei se termina pe partea cealaltă și de, i-a comandat și zicea, nu mai livrăm acolo, dar era peste drum. Peste drum. Și s-a dus în blocul vis-a-vis și acolo unde era the janitor, omul de serviciu, și-a pus ea pe ușa apartamentul numărul și-a comandat, s-a îmbrăcat, locuiți aici, era o debarat din aia numai ca să-i vină mâncarea. Da. S-ar putea întâmpla și la tine să... Acum... Nu, eu livrez doar până la strada, știi? Și după, domnule, dar și eu vreau pizza, îmi pare rău, ești pe... E vis-a-vis în blocul celălalt. Cartier, da. Asta e o idee foarte, foarte faină, care sunt sigur că o să prindă. Aș vrea să ne spui totuși, Mircea, în ultima vreme și din ce ai văzut tu, cât de mult a crescut sau a scăzut, eu zic că a crescut, încrederea în a comanda de acasă, pentru că, să fim serioși, la început totuși oamenii au fost, știi, mai reticenți. Acum serviciile sunt din ce în ce mai bune și, bineînțeles, toate pizzeriile s-au adaptat. Dar mă refer cu atât mai mult la tine, pentru că tu ai special doar pentru delivery. Nu, să știi că lumea a început să comande. Și mă stau acasă, liniștită, după o zi de muncă, după stres, după... Ți-e mult mai simplu, da, mult mai simplu să rămâi în fața televizorului sau, nu neapărat, în fața calculatorului, comanzi, mănânci. Serviciul e relativ destul de rapid. Da, da. Dar comparativ cu acum, nu știu, 5, 6, 10 ani. S-a mărit, nu? Eu zic că a crescut mult. Încrederea în comenzile la domiciliu. În general, pe chestia de mâncare. Și vorbim doar de ca încredere, pentru că sunt sigur că lumea ar fi comandat, dar de cele mai multe ori nu erau foarte siguri sau exista... Bine, știi ce se întâmplă și la client. Comandă odată, dacă nu-i convine, nu se mai comandă de la tine niciodată. Sau poate se comandă peste... Cele mai mari probleme era și cu cei care discutam, care mergeau pe delivering, se confruntau cu problema de încredere a clienților, respectiv mulți clienți își puneau întrebarea dacă pizza a fost reîncălzită. Adică mulți livrau foarte rapid, știi că aia cu serviciu rapid, dacă nu ajungem în 15 minute sau nu știu cât, efectiv timpul de a... De a face o pizza și da, aveau impresia că ele sunt oarecum făcute, nu știu, congelate, preparate, făcute, nu știu dacă se poate așa, da? Se pot, și, face congelate, dar... Nu, dar îți dau un exemplu, cum poți să livrezi într-un... Să dea un timp limită.
15 minute cam greu. Cam greu. Adică de unde am locația până în vile noi, să și prepar, să și livrez. Dar dacă îți livrează cineva, dacă îți comandă cineva de peste drum? De peste drum... O aruncă pe deal, bă, așa. Nu e problemă, da. Cu frisbee. Bun, deci asta ar fi una din... Ai o întrebare? Vreau să-i mulțumesc, Amiciulică, pentru că a ajutat adăpostul. Da, Mircea, da, uite, cu o problemă mare acolo. Tu ai tot ajuns, dar văd că în rest lucru nu se prea agită lumea. Nu știu, eu am încercat să-i ajut. Eu am chiar ajutat cu o lună jumătate. Am luat 100 de kilograme de mâncare pentru că da, da, de obicei de, și de la restaurante. Mă gândesc că totuși rămâne mâncare sau resturi. De ce nu? E așa nu greu știu, să... Chiar nu știu, ar trebui să încerce mai mult, să nu știu ce colaborări au dânsii. Eu chiar nici n-am discutat cu domnul, a venit, le-am dat într-o mașină, a plecat. Da, tu l-ai cumpărat mâncare? Da. Așa ai vrut tu să-l cumpăr. Dar nici nu cred că deci, poate multe restul la tine. 100 de kilograme de mâncare, de boabe. Era nouscat, da. La genul lui de preparată pe care le face, bine, la mine nu foarte mult. La mine nu. Dar el nu rămâne, el ce da. Să rămână la el, că el oricum face și livrează. Deci bine, ce restaurante, știi ce se întâmplă? Nu știu dacă pot să țină toată mâncarea care rămâne. Nu știu. Să poate zic, ceva la gen cantină. Da, acolo da. Acolo da. Da. Da, suntem la final, să spunem, cască, o emisiune deosebită și astăzi. Mircea, mulțumim mult de tot. O să savurăm această delicioasă pizza, una de post, una pentru cei care nu țin post, iar cu restul dintre voi care nu aveți, din păcate, eu știu, posibilitatea de a savura o pizza, puteți să o faceți la pizzeria în 0254 220 000. Vreau să transmit tuturor clienților sărbători fericite, un an nou cât mai bun și... Și la anul multe promoții. Multe promoții. Da. Ne revedem mâine dimineață la 7 în cea mai bună dimineață.